Salut, sunt Anis, iar astăzi o să ne jucăm și noi Squibble Run Away. Să încerc și eu jocul ăsta, adică mai l-am încercat, dar niciodată n-am scăpat și poate o să scap acum. Sper că o să vă placă seria asta. Spuneți în comentarii, dacă nu vă place, nu mai continuăm. E prima dată când filmez și eu un videoclip, că mai am postat short-uri, sper că ați văzut ultimul meu video și să dați like. Așa, hai să începem, jucăm pe easy, că pe hard nu știu, să știți că o să mai îmi dea și reclame. Da, găsește o nouă să nu ziceți nimic, să nu băgați în seamă. Da? Lansezate in conversati. Nu băgați în seamă asta. Mai mă joc și de pe telefon și de-aia îmi dă reclame. Hai să vedem, sper să mă prindă părinții strici. Ceva aici? Vreau să scap prin pod. Sper să dați și like, subscribe și să vă abonați. Ca să facem și noi 100 de abonați. Asta e visul meu. Mama asta. Așa, da, mai încet. Adică era încet. I need to create a smoke screen. Trebuie să găsești ceva aici. Cata. Să mai zic să mă duc din camera mea. Oh damn! So much smoke! Duc un pic în camera mea ca să deschid astea dacă vine mama strictă după mine sau tatăl strict. Hai să-i dăm un mesaj. Gata? Tatăl strict, de ce nu merge? Gata. Stop. What idiot took the lead off the pan? Thought I wouldn't notice. Băi. Mamă, ce m-a speriat. Mamă. Grab the broom and get to it. I don't want a single speck of dust left. Mamă, strict tot ce ești. Pe bune. Nu cred. Mă, dar ce m-a speriat, nici măcar n-am auzit-o. Că joc încet. Plencu. Yes. Yeah. Oh. Faster! Taci, mamă. În gură. Cum ar fi în jocul ăsta Squibble Run Away, mama adevărată să moară. Mama adevărată, nu din viața aia, din viața. Părinții ăștia adevărat nu sunt părinții mei. Oh. Iarăși reclame. Ce nivel ai atins în Zenworld? Ce sunt cu reclamele astea? Nu se poate. Trebuie să trișezi. Să nu băgați în seama că este atât de distractiv și provocator. și că atât de distractiv. Aoleo, urăsc reclamele. Eu urăsc. Mai joc și de pe telefon, frate. Tatăl strict. Și tatăl strict, tatăl strict. Bună ziua, tatăle. Tatăl. Așa, prindem becul. Luăm asta. Deci, m-am uitat la YouTuber și de-aia știu. O să încerc să iau cheia din vază. Dacă o să reușesc. Nu mă prinde tata. Că nu e bine. I need to get back to my... I need to get somewhere quickly. I hope I don't get caught. I hope
Vai, bă, frate, eram pe... Nu cred! Mai joc și de pe telefon și de-aia nu merge. Stați, bă, nu la secret. Nu știu dacă îl vedeți. Ce plâng. La câine ce are? Ciocanul. Come on, faster! Oh, că alerg. Tată strict. Lemn era acolo, am și uitat. Mai am doar o șansă. Pe bune. Am zis că o să mă prindă pe mine. Ce aici? Vreau să văd ce aici. N-am nevoie acolo, am văzut, este spray-ul. Last lap! Bune, last lap. Mi se pare că așa stau. Trebuie multe. Becul, cheile de la mașină, cuiele, ciocanul. Ce faci, mă? Am doar o șansă pe bune. Da, sper că ați văzut de data asta. Gata, o iară să-mi dea reclamă! Da. Aoleo! Ce reclamă! Sunt astea. Nu mai mă uit. Gata, nu mai mă uit. What the... În fine. Băi, frate, ce sunt cu reclamele astea? De ce nu-mi dă reclame normale? Aoleu! Eu mai am. Nu joc chiar atât de bine. Aici se vede ceva. Ce aici? Ce e ăla? Dar trebuie bec. Te în baie. Acum ar fi ciudat să vină tata în baie. Acum acolo e bateria. Fix ce nu-mi trebuie. Dacă nu mai știu unde să mă duc. Mama. Nu mai vine moima asta de mamă. Sau nu am sunat? Gata. Faci un pic, prieteni. Să închid ușa. Așa. Mamă, ce m-a speriat. Bine. Sau nu mai bag. Bine, udă plantele. Nu vine acum. De ce mai am apăsat acolo? Nu s-a auzit nimic, nu s-a auzit nimic. Mamă, ce lag am. În fine. Am doar așa să mă... Am doar așa să... Am doar așa să... How many times do I have to repeat? Tată, strict ce ești. Mamă, ce mă bate. Nu pot să cred. Mi s-a blocat. Nu. Mă ascundeam și eu.
Cam acesta a fost videoclipul. Noi ne vedem și cu episodul următor dacă mai vreți. Și să dați like și subscribe și clopoțel și să vă abonați. Pa, pa!